viața ta. Povestea mea asculta. Auzi, mai tare. Aici, da. E aici pizzeria asta și supuri. Eu așa știu supuri de felul ăsta. Ce face Nisa? Vezi că i-am luat bilete, sper să vin. Vezi aici că la asta trebuie să dea prioritate de dreapta mâncare și burata. Trebuia? Da. Dar nu e niciun indicator. Păi nu e indicator și când nu e indicator, ce se întâmplă? Tu nu prioritate eu. Nu? Nu? Prioritate de dreapta. Da? Da. Doamnă polițist, ați auzit? Când... Da-te, că te ia poliția. A, super. Îmi dai un mesaj dacă vrei să ieșim. Unde-i Manu? Manu e acasă, uite acum mergem la ea. Am fost la cumpărături. Da. Pentru că a venit și Laura și nu avea nimic în casă și noi am ajuns. Unde o să stai? Nisa. Uite aici iar, dar aici bine, e în fundătură chestia asta. Era împreună cu Jador? Nu, nu e. Nu sunt. Nu. Și nici nu voi mai fi vreodată în Forță! viața asta. Forță! N-am cum să fiu cu oameni Însurați. sau oameni micinoși, excroci. Dar nu jignești nimeni. Nu jignesc. Eu Da? n-am ce să zic, nu am ce să vorbesc nimic, n-am cuvinte de laudă la adresa lui. Da, decât că are o voce minunată. Doamne, slăvit să fie Domnul. Că vorbesc pe partea asta sentimentală. Nimic altceva, nu. Dar ca să înțelegeți voi de ce tot mă susțineți. Băi, Jador. Gata, e Ami. Doamne, Iisuse, ai milă. Nu știu ce vă fac cu băiatul ăsta. Mamă, cum mi-a aruncat-o, te-ai enervat, gata. Hai să mergem. Nu e așa, frate. Mama, deci că